Alo, băieților și fete, o să reacționăm la Mastera. Hai să vedem. Bună ziua! Ce faceți, măi, golanilor? Dacă vă întrebați ce e cu vocea mea, să știți că am răcit. Nu de alta, dar fratele vostru. O răcit. Wow. Într-o seară a ieșit afară cam dezbrăcat. Și știți voi cum e vremea în perioada asta? Dacă ieși afară doar din tricou, Deja am învățat, vedem. Știe. Este editat foarte bine. îți tremură sufletul în tine de frig. Dacă ți iei o geacă pe tine, zice lumea că o da frigul în tine. Sincer, nici nu știu cum să mă mai îmbrac. În fine, nu asta contează acum. Dar ce să vezi, de când nu am mai postat, a trecut și vara și a început și școala. Scrieți chiar acum în secțiunea de comentarii dacă vă bucurați că a început școala sau dacă mai mergea puțină vacanță. Sincer să vă spun, mie nu... Eu nu mă bucur că a început școala. Chiar de apuc să termine. Să vină la Crăciun și vara. Tată, hai să dăm drumul. Place, dar nici nu-mi displace. Sunt cam indiferent. Dar acum dacă stau puțin și mă mai gândesc, parcă mai mergea puțină vacanță. O săptămână, două. Ce ziceți? Sunteți de acord cu mine? Acum. Adică e de acord. Mai are încă mai multe săptămâni, dar De dragul zilelor bune, vă voi povesti cum eu și încă doi tovarăși buni de-ai mei era să fim bătuți de o băbuță. Așa că, înainte de a începe de o babă. Eu aș face pe baba. această poveste, nu uita să te abonezi chiar acum și să Dar nu uita să dai, să te abonezi și... Ce zice? apeși pe butonul de like ca să strigem la acest episod Exact, să nu uiți să te abonezi. 8000 de like-uri. Ce ziceți? Putem? Eu zic că putem. Cum v-am spus și mai devreme, la această întâmplare au luat parte și alți doi tovarăși de-ai mei, aceștia fiind Suri și Matei. Suri, mare bombardier la 1,80 Mare bombardier, dacă e. are brandul cât capul și Trebuie da una, cred că e gata. rupe fibra la sală aproape în fiecare zi. Iar Matei, maică să are doctorat, dar el are IQ-ul cât o găină. Glumesc, doar o face el pe prostul, dar nu-i prost, cred. Într-o seară, cum stăteam eu și frecam menta, că altceva nu aveam ce face, am zis să-l sun pe Suri ca să ieșim la o plimbare. Alo, ce faci, bă? Hai, ieși că putrezesc în casă. Da, bă, ies, îl chem și pe Matei. Da, cheamă-l. Deci este bine până acum. Bine, hai, ne vedem. Peste un sfert de oră ne-am întâlnit. Ce faceți, bă? Cum o mai duceți? Bine, am fost azi la sală, am tras de fiare. 90 am ridicat la piept. Ești nebun? A, da? Și câți oameni o sta lângă tine ca să te ajute? Nu mulți, vreo 2-3, dar le-am zis să nu pună mâna pe bară până când nu le spun eu. Abia la 15-a repetare m-au ajutat și ei așa cu un deget. Dar dacă mă enervam puțin, o făceam și pe aia. Bă, Matei, tu-l crezi pe mincinosul ăsta? Nu are el uț și cu televizorul în brațe 90 de kilograme și ne păcălește pe noi că o ridicat atât la piept? Ce ai, mă? Am fost și eu azi la sală cu el. De la 30 de kilograme gâfâia ca un cal și era roșu ca racul. Nu te lua după el. Nu vezi ce față de bombardier are? O, Matei, și mai zici... Deci, ce față de bombardier are. Da. Este cea mai bună asta, dacă... este cea mai bună care am auzit-o. Are față de bombardier. Da, hai că filmăm de 4 minute și este de 9 minute. Că mai tare doctorat, taci-mi puii mei că ești prost. Și a tot continuat discuția asta. Din proști nu ne scoteam unul pe altul. Și cum ne tot plimbam noi așa, am ajuns în vârful unui deal. Iar pe câmp, ghiciți ce? Erau palos de aia mari, rotunzi, știți? Asta ne amintește ce am făcut cu codruți, cu cătăm. Am găsit noi niște baloți și l-am învârtit unul. Era pe deal și-o vin până jos, e tot. Am mers cam pe principală. Am mers pe drum.
Sper. O, sure, hai să dăm unul mic la vale să vedem cât de tare se duce. Care mic, mă, că toți au peste 300 de kilograme. Ce ai nebunit la cap? Ei, vorba vine, ce ești așa bătând cap? Nu tu te lăudai că rupi fibra la sală? Așa era și Gambaloția. Vot 330, da. Hai azi. Și noi, ca băieții, am decis să-l dăm pe ăla care era cel mai îndeal. Bă, dar dacă ne vede cineva, ce facem? Că sigur ne-ar prinde și nu vreau să-mi imaginez ce bătaie am mânca. Haideți mai bine să stăm puțin de vorbă până se înserează și după îi dăm pe toți la vale, că nu ne vede nimeni pe întuneric. Bă, dar nu ești prost, nu are maică degeaba doctorat. Și ne-am pus noi jos și am început să stăm la taclale. Am mai vorbit despre o gagicuță, una alta și imediat s-a ascuns soarele după deal. Băieți, hai, ridicați-vă în picioare că acum e momentul să acționăm. Dar oare îl putem da la vale? Hai, bă, eu, fix tu care faci... Au zis că face sală, o ridica 90. Se vede că nu poate să dai niciun balot. Sală ți-ai găsit să comentezi. Lasă, care mușchii ăia degeaba. Parcă văd că se îndoapă cu tot felul de prafuri și îi rămâne pișpirelul mic. O, Matei, dar vrei să fac chiar gluma cu doctoratul? Nu? Atunci taci și împinge! Băi, băiatule, când am început să împingem balotul ăla la vale, o prins o viteză încât am crezut că se duce în casele oamenilor. Dar nu s-a dus, că puțin mai la vale era un dâmp și ăla i-a luat mult din viteză și după vreo 200 de metri s-a oprit. Bă, ce tare! Hai încă unul! Și-a mai dat unul și tot așa, s-a oprit în același dâmp. Bă, băieți, dar nu e cam satisfăcător? Mai dăm unul? Hai încă unul și încă unul până când îi terminăm. Și cum am spus, am mai dat unul. Și băi, frate, ghiciți ce? Ăsta nu s-a mai oprit în dâmpul în care s-au oprit și ceilalți. A luat-o tot la vale și se îndrepta spre curtea unui om. Pai, ne-au mâncat pe noi acolo unde nu bate soarele să dăm balotul la vale. Bă, și spre norocul nostru, că dacă nu, o îmbulinam grav, balotul ăla s-a oprit fix în gardul omului unde se îndrepta. Când am văzut, mi-am făcut cruce cu 10 mâini. Nu mai imaginați-vă cum urma să o mai fac și pe meșterul ca să repar gardul. Așa, numai bine. Nu cred că i-a părut rău omului respectiv că s-a mai făcut cu un balot. În momentul în care s-a izbit de gard, au început câinii să latre și am fugit imediat la Mi-a părut bine că vin ăla în gard. Balot în gard. Mix balot împins. Vedeți? Și acolo ce este telefon. Dai de aici. Ca să o luăm pe drum și să ne îndreptăm fiecare spre casa lui. Și cum ne îndreptam noi așa spre casă, numai trecem pe lângă o curte care, în fața casei, avea baloți de ăștia rotunzi. Hai, bă, să dăm la vale și unul de aici, că locuiește o babă, ce ne poate face? Că sigur nu fuge după noi. Bă, tu ești stricat la cap, vrei ca să mai trăim după seara asta? Eu cam aș vrea, sincer, nu știu de tine. Hai, bă, cocalar fricos ce ești tu, dăm unul la vale și plecăm. Și așa am și făcut. Ne-am dus frumos unde erau baloții, am ales unul și când să-l împingem, nu mă aud cum Matei pune muzică la boxă. Țancă uraganul, eu nu conduc mașini cu chei. Și pe deasupra mai și cânta. Eu nu conduc mașini cu chei. Bă, tătălăule, și mai zici... Auzi, lași. Deci am împins. Deci, stai să vă zic. Au pus țarcă uraganul. Nu conduc mașini cu chei. Și e și mama după ei. Că maică tare doctorat, oprește muzica aia. Dar nu am apucat bine să-i zic că nu mă văd baba la poartă. Mă, diavolilor, ați venit la frat baloți? Deci, o secundă nu am stat pe loc. Când am văzut-o, am pușcat o viteză prin toți boscheții, încât 500 de metri nu i-am simțit. Cred că i-am făcut în 2 secunde. Mă uitam așa din când în când în spate să văd dacă vine baba. Și ce credeți? Era fix în spatele nostru. Mai avea puțin și ne sufla în ceafă. Dar nu a reușit ea să țină pasul cu noi. Și după ce am văzut că nu mai vine, am zis să nu mai fugim, să mergem la pas, normal. Dar după vreo 5 minute în care ne-am îndepărtat bine de casa ei, numai mă întorc și o văd în spatele nostru pe bicicletă. Era fix ca ăla rău cu coarne și mai avea și o furcă sau un băț în mână. E clar, deci vine baba pe bicicletă, vezi tu,
Vine baba pe bicicletă cu o furcă după ei. Nici nu știu ce era ăla. Bă, fugiți, vine baba! Am văzut că am început să fugim, au început și ea să urle după noi. Trecușteților, veniți, nu fugiți, că vă prind eu, bag furca în voi. Dar noi nu eram proști și am sărit în șanț. Și de acolo eu am fugit prin niște În șanț. Deci nu erau proști. O sărit în șanț. Deci nu erau proști. O sărit numai în șanț. păpușoi, iar Suri cu Matei au luat-o prin altă parte, nu știu pe unde. Din câte mi-au zis, au ajuns la un pârâu. Dar să vedeți ce am pățit. Înainte de a ne despărți, fix după șanțul respectiv, era un gard de sârmă ghimpată. Am trecut toți trei prin gardul ăla ca prin brânză. Nici nu l-am simțit. După ce ne-am ascuns, a venit și baba cu bicicleta ca să ne caute. Dar de unde? Că nici ea nu a văzut gardul și l-a luat din plin cu bicicleta și a căzut. S-a tăiat toată, vai de capul ei. Ne înjura în continuu. Dar ce să-i faci? Nu puteam să o ajut că mă mai și bătea. Imediat s-a ridicat de acolo și a plecat acasă. În urma ei am ieșit și eu din porumb și am sunat pe ăștia. Haideți bă că o pleca baba. Sigur? Da mă, da, haideți. Bun, venim acum. Imediat au venit și Suri și Matei. Dar Matei era tăiat tot la o mână. Bă, dar cum te-ai tăiat în halul ăsta? Cum să mă tai? Când am trecut prin gardul ăla, mi-a intrat numai sârmă în mână. Nici nu știu ce să mă fac, mă piși pe mine de durere. Du-te repede acasă și dă cu ceva pe rană. Nu știu ce, vezi, te ajută maică că nu are doctorat degeaba. Bine, Suri, hai repede acasă ca să nu se infecteze. Ne-am dus fiecare la casa lui și cam asta a fost pe seara aia. Eu nu le-am zis nimic părinților mei, atunci pe moment. Le-am spus după câteva zile și din fericire nu mi-au sărit în cap că vai, nu e frumos ceea ce am făcut. Ba din contră, și-au făcut cruce când au auzit că o babă nebună a venit pe noi cu furca. Acum vă dați și voi seama că le-am spus numai ce mi-a convenit. Nu le-am mai spus că am rostogolit nu știu câți baloți de pe deal. Ăsta rămâne secretul nostru. Cam asta a fost și aventura. Asta a fost pe episodul acesta. De data aceasta. Sper că v-a plăcut și nu uitați să scrieți în secțiunea de comentarii care poveste ați vrea să o auziți data viitoare. Cum a fost prima mea lună din viața de 10 ani sau al doilea episod din școala online. E strict alegerea voastră. Cei Voi care vreți. Stați. Și cam atât a fost și cu care sunteți de la premieră, nu uitați să lăsați un comentariu cu hashtag de la premieră și promit că vă voi da tuturor inimioară. Acestea fiind spuse, hai salut și ne vedem data viitoare la un nou și un mirobolant episod. Apropo, vă spun din nou, nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel. Pa!